Salutare tuturor, bine găsiți la un nou episod. Astăzi să vă arăt cum să faceți hackuiți un cont. Dacă să hackuiți trebuie să știți parolele. Așa că eu nu recuperez contul, că l-am și l-am recuperat. O să vi-l arăt și eu. Deci aici nu mai apăsați pe ăsta alb, să faceți ceva la albatarul la care. Apăsați aici. Și eu vă băgați numele. Eu pe mine mă cheamă ce e asta? În fine. Nu? Cocolix 3267. Revin pe ce scriu parola, că nu vreau să o vedeți, ca să nu mă hackuiți voi pe mine. Gata, mi-am făcut și parola. Acum apăsați aici. Lăsați. Au. Ce e aia? Gata, am revenit și uitați. Cont făcut. Da, așa se face un cont de YouTube. Foarte, foarte ușor. Ok. Pa. Cam acesta a fost vlogul.